O sursă gratuită de unde învăț Python gratuit este pythoninstitute.org. Eu acum am terminat primul modul. După fiecare modul este un quiz pe care îl facem astăzi împreună. Python is an example of a high-level programming language. Machine language este binary 1.0, natural language este româna-engleza. A complete set of known commands is called an instruction list. What is a source code? A program written in a high-level programming language. What do you call a computer program which directly executes instructions written? Directly executes este interpreter, cum este Python. Translator nu există și compiler nu le execută direct la final după ce termin de scris din câte știu. What Python version is covered in this course? Python 3. What is CPython? The default implementation of the Python programming language, another name for Python, ceea ce nu este corect. Python este Python code tradus în C. A compiled language nu este compiled language used to perform. Aș zice the default implementation of the Python programming language pentru că Python a fost scris în C. What is IDLE? An acronym that stands for Interactive Development Learning Extension. Nu este Integrated Development and Learning Environment. What do you call a tool that lets you launch your code step by step and inspect it at each moment of execution? Launch your code and inspect. Ok, debugger. În editor scriem codul. În consolă putem să rulăm programul, iar în debugger să verificăm. How did Python, the programming language, get its name? Guido van Rossum este cel care a scris Python, named it to honor Monty Python Flying Circus. Da. N-are nicio legătură cu Sharpie și Python of Katana, a dramatic poet. No. Okay, which one of the following is an example of a Python file extension? Submit, să vedem dacă am făcut corect. 100%. Super. Următorul test. 20 de minute pentru 10 întrebări. What is the best definition of a script? It's a text file that contains instructions which make up a Python program. Text file that contains sequences, zeros and ones. Asta e machine language. It's an error message generated. No. It's an error message. No. Deci este un file text care conține instrucțiuni. What do you call a command line interpreter which lets you interact with your OS and execute Python commands and scripts? What do you call a command line interpreter which lets you interact with your OS and execute? Consolă. Compiler. Python este Python code scris în Java. Editorul este practic acolo unde scrii tu codul. Compilatorul e altceva, asta e altceva. Interacționezi cu operating system. Consola. What is machine code? A low-level programming language consisting of binary digit bits that the computer reads and understands. Medium level nu e, high level nu. Consists of hexadecimal that make up. What is true about compilation? It tends to be faster than interpretation. Both you and the end user must have the compiler. Nu este adevărat. It tends to be slower. Nu e adevărat. The code is converted directly into machine code executable by the processor.
Select the true statements to answer. Python is a good choice for creating and executing tests for application. Python 3 is backwards compatible with Python 2. Python is free open source. Python is a good choice for low-level programming. Nu, aici nu. Python is a good choice for creating and executing tests for applications. Știu că PyPy parcă era mai bun pentru testat. Și nu mai știu dacă Python 3 este compatibil. Este compatibil, dar sunt și incompatibilități din câte știu. Eeny, meeny, miny, moe, că nu mai știu. For creating. Ok, mergem cu asta. What is the expected behavior of the following program? Print hello. The program will output hello to the screen. The program will output... da, ok, fără apostrof hello. The program will output hello. Și paranteze, nici pe ele nu le-am văzut. The program will generate an error. Nu. O să printeze p-r-i-n-t, hello. Las că corect. Ok. Mai departe. What do you call a file containing a program written in high level programming? A source file, target file, nameauzit, machine file, code file, a source file. What is CPython? It's a programming language that is a superset of Python designed to produce C-like performance with code written in Python. It's the default reference implementation of Python written in the C language. It's the default reference implementation of the C language. No, it's a programming language that is a superset of C language designed to produce Python language. No. Deci, dintre astea două trebuie să leg. It's a programming language that is a superset of Python designed to produce C-like performance with code written in Python. Da. It's the default reference implementation of Python written in the C language. What is the expected behavior? Print, aici lipsește un T. Nu o să pun goodbye. The program will generate an error message. Goodbye. Goodbye. No. What are the four fundamental elements that make a language? Alphabet, lexis, phonetics, nu. Morfologie, nu. Fonetică, nu. Alfabet, lexis, practic vocabularul. Sintaxa, ordinea în care le pui și semantica dacă are sens ceea ce am scris. Submit. 90. Review test. Să vedem unde am greșit. Aici. Ok. It's a programming language. So CPython, cred că este it's the default reference implementation of Python written in C. Păcat că nu ne dă și răspunsul, dar haideți să facem încă o dată testul. Retake. What is the best definition of a script? It's a text file that contains error message, instructions. Okay. Console era aici. What is machine code? Okay. Compilation. True statements, ok. Aici se pare că am avut dreptate, deci Python 3 nu este, că nu e complet compatibil cu Python 2, altfel de ce ar mai exista Python 2 și 3, nu? Aici o să printeze hello. Source file. CPython. Aici greșisem. Deci, it's a programming language that is a superset of the C language. Și am zis că trebuie să fie aici. Și am ales it's a programming language that is a superset of Python designed to produce C-like performance with code. Okay. It's the default reference implementation of Python written in C language. CPython. Și notez pe o foaie și să vedem dacă este corect.
Next. What is the expected behavior of the following program? Print, aici nu era corect. Error message. Și aici era alfabet. Lexis. Sintaxă și semantică. Ok, acum e 100%, deci practic aia este C Python. Ok, modul 2.